Bună, eu sunt Andreea și bine ați revenit la un nou episod. De data aceasta vom face cu o nouă cărticică care se cheamă Trolli. Este super drăguță și editura este litera mică. Și așa, haideți să intrăm în cărticică. Editura este litera mică. Povestea este de la DreamWorks cu Trolli, iar cel care a făcut povestea, nu știu cum îl cheamă. Nu are niciun titlu, așa că haideți să începem. Bun. A fost odată, ca niciodată, într-o pădure foarte frumoasă, în care trăiau troli, cele mai vesele ființe de pe pământ. Cred că vor să fie de pe pământ. Cele mai bucuroase ființe care există. Ele se nășteau dintr-un fel de bulb. Dintr-un fel de bulb, cocon, cum s-o chema, dintr-un copac. Se nășteau dintr-un bulb, dintr-un copac, care nu știu cum a apărut. Și mai exista doar unul singur, în orașul Bergenilor. Bergenii, adică trolii, bergenii. Da, bergenii mâncau trolii de ziua de trolistițiu, o dată pe an, când sunt și ei bucuroși. Adică ei mănâncă troli ca să fie bucuroși. Că ei altfel nu sunt bucuroși, sunt cele mai triste ființe. Iar trolii în fiecare an merg acolo, la copacul acela din Bergeni. Bergeni, da? Ca să salveze troli. La un moment dat, pentru că ei nu mai aveau troli de mâncat, regele a dat-o afară pe bucătăreasă. De fapt, a exilat-o, pentru că nu i-a făcut troli lui fiusul ca să fie fericit. Bun. De fapt, nu a exilat-o. A exilat-o de tot. Trolii plănuiau să facă o petrecere mare. Dar ce credeți? Ciot, acest troll, nu vroia să facă petrecere, că știa că azi e ziua în care bergenii fac trolistițiu și nu știu ce, bla bla, că azi au trolistițiu și mănâncă troli. Ei nu l-au ascultat pe Ciot, că trolii pot fi în orice zonă și au dat o petrecere. Au dat artificii, diverse chestii. Bucătăreasa troli. Vă dați seama că ea și-a dat seama că pe aici ar trebui să fie trol, normal, nu? Și s-a dus spre zona aia, apândind într-un tufiș și a venit un troll și l-a prins imediat. Bun. Toți trolii, acei troli, toată lumea a scăpat vie. Iar Ciot și dar alți troli vor ajunge în oala bucătăresei. Ciot și cu prințesa Poppy au plecat pe un drum greu spre zona aceea.
Și au găsit tunelurile alea care duceau ori la moarte sigur. Unul ducea la copacul cu troli, și, adică cu fraților care se vor naște, iar celelalte drumuri duceau la moarte sigură. Bun, deci clar. Bucătăreasa i-a dus prințului Zgârcii, prințul Berghenilor, care acum este, da, este tot prinț, a rămas prinț, da. Bucătăreasa i-a adus un trol. Și ce credeți că a făcut cu el? L-a băgat în lănțișorul lui, nu l-a mâncat. În pacul lui exista o fată, Bridget, tot așa o trolișoară, care era foarte îndrăgostită de prințul Zgârcii. Ea s-a întâlnit cu troli. Trolii au ajutat-o să se îmbrace și să-și facă părul ca să meargă la la prințul Zgârcii. Ei doi s-au îndrăgostit și au mers la o întâlnire. La un moment... Și au făcut diverse chestii împreună. Pentru că la un moment dat a venit bucătăreasa și mai avea puțin și fetița se dădea de gol. De fapt, Berghenița se dădea de gol. Nu știu ce vor să fie exact. Cred că scăpcăuni, ceva de genul. Nu știu. Dar prințul Zgârcii și cu Bridget se simțeau fericiți împreună. Deci nu avea nevoie de troll. Nu avea nevoie să mănânce troll ca să fie fericiți. Trollul trebuia să plece. Dar Bridget nu era deloc de acord. Asta e, ei tot au plecat. Și cu prietenul lor în medalionul băiatului. Dar, ce credeți? Că animalul, crocodilul de companie i-a lăsat să plece? În niciun caz nu i-a lăsat să plece. Iar trolul care ar fi trebuit să fie în medalion îi trădase numai ca să rămână în viață. Bun. Ei au fost băgați într-o oală, blocați, iar Ciot a început să fredoneze. Da, chiar Ciot! Ăsta! De fapt, au fost băgați în oală de acea bucătăreasă, iar ei au început să decoloreze. După ce s-au decolorat un pic mai târziu, Ciot a început să cânte. Da, știu, chiar Ciot. Ăsta. Da, știu, chiar Ciot ăsta. Și toți ceilalți au început, iar gen, ei când s-au decolorat, au fost triști. Iar după aceea, când a început Ciot să fredoneze, ceilalți au început să cânte cu el și le-au revenit culorile. Ei s-au întors și s-au dus iarăși la Bridget să-i facă părul și să se ducă la prințul Zgârci și să spună cu cine este ea cu adevărat. Și a spus că ea este Bridget, dar pe prinț nu l-a interesat. Iubirea adevărată, pure love. Iar trolii, de fapt, iar trolii au fost ajutați de Bridget și prințul Zgârci să-și aducă prietenii acasă. Și toată lumea, au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Chiar și berghenii au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Și așa se termină cartea. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like, abonați-vă și ne vedem data viitoare. Pa, pa!